Bună dimineața din Ibița. Am ajuns acum 2 zile, dar pur și simplu de-abia acum am reușit să fac filmulețul, că a fost o nebunie până aici. A fost o nebunie până acum, niște cluburi foarte mișto. După aia am mers la plajă și ce să mai, a fost nebunie curată. Un lucru care trebuie să-l știi când vii aici este să nu te sperii de prețurile astea foarte mari care sunt la cazare. De exemplu, am dat pe hostel 80 de lire pe seară. Deci 70 și 80 de lire pe seară. Și ia alte prețuri care probabil că o să te sperie un pic, sunt prețurile la cluburi. Intrarea la Pașa a fost 65 de euro. Dar se merită. Adică a fost cea mai tare noapte de club. O să pun pozele, ăsta, mici filmulețe care le-am făcut cu telefonul, o să le pun în video. A fost cea mai tare noapte de club din viața mea. Și am fost și într-o mie de locuri să petrec. În rest, cheltuieli care poți să le eviți, poți să-ți cumperi mâncare de la supermarket dacă vrei. O să râdeți, da, este și un Lidl, dacă nu vrei să cheltuiești mult pe mâncare. Pe mine nu m-a interesat să merg la... Pe mine nu m-a interesat să merg la restaurante, să nu știu ce, m-a interesat doar să petrec și să merg la plajă, că să văd cum se distrează lumea în Ibiza. Un lucru foarte util aici în Ibiza, ai autobuze de noapte. Eu am stat în zona San Antonio, dar ai autobuze de noapte care te duc la toate cluburile, la Pașa, la Ushuaia, de o grămadă de cluburi. Așa ca și prețuri, la Pașa intrarea a fost 65 de euro. Cum v-am zis, să nu vă speriați, adică 65 de euro, dar nu merge în fiecare zi, normal. Și după aia o bere, ca să zic așa, eu sunt mai mult pe bere în cluburi și astea. O bere era 11 euro, dar când am fost acolo, am ajuns mai devreme la vreo 12 și ceva, barmanul zice că am onoarea să las 12 euro, să fiu primul client care lasă tips. Și într-un fel, după aia am ținut-o toată noaptea așa. În loc să dau, mi s-a părut așa cât de cât de obraz, în loc să dau 11 euro pe bere, am dat 12. Am zis, bă, nu sărăcesc dacă pun 1 euro la bere, dar zic, băieți ăștia, așa a fost frumos. Adevărul că de fiecare dată când mă duceam, barmanul se ocupa, nu mă lăsa să stau pe la coadă, știa ce vreau și mi deschidea berea direct și îmi dădea berea, nu mai trebuia să stau la o coadă de 20 de persoane. Pentru că pe parcursul nopții se făceau cozi mari. Bine, și îți lua și 10 minute câteodată să ajungi, pentru că e foarte multă îngrămădeală, acolo era foarte multă lume în club, lua și 10 minute să ajungi până la bar. Lumea e foarte deschisă aici, e foarte relaxată. Toată lumea vine pe petrecere,
pe plajă, sunt și cluburi pe plajă de-astea. Am văzut un club pe plajă, părea destul de exclusivist așa, adică nu știu dacă era scump sau nu, dar oamenii care intrau acolo și erau doar oameni ăștia care arătau extraordinar de bine, nu știu, de reviste, ca să zic așa. Nu m-am dus acolo, probabil că mai trebuie să dau un pic, cred că mai trebuie să dau un pic jos burta ca să ajung acolo, dar cine știe, pe viitor sper să ajung extraordinar de bine să mă duc în clubul ăla. Și acum asta este stația de autobuz din Ibița, de unde e autobuzul. Noaptea, când vrei să te fuțui în cluburile astea de noapte, sunt disco bus, îi zice. Și nu, party bus, îmi cer scuze. Și te duce de aici din San Antonio la club unde vrei să ajungi. Te lasă chiar foarte, foarte aproape de club. Un autobuz este undeva în jur de 3 sau 4 euro, cam așa. Încă o dată, părerea mea, Ibița este un loc unde vii ca să-ți faci un vis. Adică, nu știu dacă îți permiți să petreci 2 săptămâni la rând, nu știu, să-ți faci 2000 de euro, să stai 2 săptămâni, dar cu siguranță poți să vii să stai 3 zile, ca să zic așa. Plac copăcii ăștia de aici. Ha, gata. Ăsta este autobuzul de care vă ziceam, Disco Bus, care te duce la toate cluburile astea de noapte. Eu am fost în ăsta de aici, am fost în Pașa și, cum să vă spun, chiar s-a meritat. Adică a fost cea mai tare noapte de club din viața mea. În noaptea asta, pentru că este luni, este David Guetta în clubul ăsta, în Ushuaia. Și mi-a zis cineva că s-ar putea să fie în jur de 80 de euro intrarea. Dar bine, să merită, adică nu te duci în fiecare seară la un concert cu David Guetta, e clar. Asta este una dintre frumusețele, cum aș să mai vorbesc, frumusețile Ibiței. Că se vezi lucruri care nu le-ai mai făcut până atunci. Mai fi, dar când am adus aici 13 august 2022, aveai voie cu mască peste tot, dar când te urcai la autobuz, aveai voie fără mască peste tot, dar când te urcai la autobuz trebuia să porți mască. Deci e bine să ai o mască cu tine orice ar fi. Dacă v-a plăcut acest filmuleț, puteți să dați like și subscribe dacă vreți să vedeți filmulețele următoare care o să le pun. Și dacă credeți că prietenii noastre ar dori să vadă filmulețul ăsta și alte filmulețe de călătorii care vreau să le pun aici, puteți să dați share pe Facebook, pe WhatsApp cu prietenii noastre. Vă mulțumesc foarte mult pentru acest lucru și să aveți o zi bună de tot.
my dreams among the stars while I'm standing on the pavement.